Și parcă mai era cineva, nu mi-aduc aminte cine, parcă mai era cineva. Bogdan Utilă! Aceasta este trupa Obligo, el a fost Teddy, o să mai fie lângă noi. Mai zic ceva, Teddy, haideți să ne încălzim ușor, haideți încă o dată cu ritmul, încă o dată. Mulțumim mult, Teddy! Te vom apela la serviciile tale.